M-am simțit atacat de informații. A fost foarte multe informații cu care trebuia să mă familiarizez, nou venită. Dar dacă le iei treptat, ai și persoanele care îți oferă suport și pe Discord, este și rare și tu și ușor, ușor te familiarizezi cu ele. Uite, sunt curios, ce crezi tu că ai fi pierdut dacă n-ai fi dat startul la programul ăsta? Foarte multe informații și pierdut. E țeapă. Nu e țeapă. Diferența a fost reprezentată de faptul că există o direcție. Adică nu faci lucrurile haotic, știi că ai un plan de urmat, sunt niște oameni care să te aducă înapoi pe drum dacă te abați de la el și să-ți dea o direcție. Știi unde trebuie să ajungi, știi de unde începi și știi ce checkpoint-uri ai. Te salut, Teodor. Zi-mi, te rog, cum era situația ta înainte să lucrezi unul la unul cu mine? Salut, Angelo! Păi înainte să intru în program în această comunitate frumoasă, lucram, aveam un loc de muncă unde nu aveam un program stabil, era destul de haotic, eram foarte mult timp plecat de acasă, nu puteam să petrec timp alături de familie și de prieteni, dar de când am intrat în program pot să petrec mai mult timp cu ei, pot să-mi fac programul așa cum vreau eu și să-mi aleg perioadele de lucru Mă în bucur funcție să de cum aud. simt nevoia. Care era cea mai mare provocare a ta înainte să începem să lucrăm? Cred că cea mai mare provocare era startul în sine, pentru că înainte nu aveam nicio conexiune cu nimeni în direcția asta antreprenorială. Stând și într-un oraș destul de mic, nu prea ai cu cine să treci de asemenea lucruri. Ok. Și asta, faptul că am reușit să intru în program și am o comunitate cu care pot să discut, pe care sunt niște masterplan-uri dezvoltate și ai suport, evenimente și așa mai Mă bucur departe. să aud. Uite, ce credeai despre mine până să lucrezi cu mine? Te știu din online de destul de mult timp. Nu știu, nu eram sceptic, adică știam ceea ce promovez, am văzut că îl promovez pe Dumnezeu, sport, fitness, business și de asta am și ales să colaborez cu tine și nu m-am îndreptat spre alte direcții, nici nu am căutat, pentru că am știut cu cine o să am de-a face în viitor. Și ai avut de-a face cu mine. Și ești Exact. pe drumul bun. Chiar cred că ai potențial. Faci parte din oamenii care chiar îți dau silința să facă o schimbare. Ai mai încercat în trecut ceva programe de mentorat sau ai mai fost într-un grup? Nu programe de mentorat, am încercat mici metode online de a face banda, nimic care să aibă o rată de succes pentru că nu aveam o comunitate și niciun mentorat în spate care să mă ajute. Ok, Și am mai fost într-un mini program, dacă pot să spun așa, ceva cu referral, dar te plafonai la un moment dat, erau venituri reziduale. ok. Și ce te-a convins să intri alături de noi în final? Prima dată când am programat apelul, m-aș așteptam să am un apel cu tine, dar în momentul în care am văzut că apelul se va ține cu un alt băiat, nu cu tine, l-am programat peste câteva zile și am avut timp să reflectez asupra situației și mi-am dat seama, mă, asta înseamnă că omul e foarte ocupat și are în spate o echipă și de aceea poate nu se aruncă el direct acum ca fiind omul din față în linia asta de subiect și se ocupă altcineva. Exact, exact. Am mai făcut și eu apeluri cu oamenii, apeluri de consultanță. Mă refer la cele pentru cei care vor să intre în programul meu. Am mai făcut și eu și mai fac câteodată când îmi permite timpul pentru că îmi place. Îmi place să cunosc oameni, îmi place să văd cum gândiți, îmi place să văd minusuri, îmi place să văd pe unde sunt, ce pot să îmbunătățesc sau ce părere au oamenii despre mine, așa că mie îmi place să vorbesc cu oamenii, știi? E unul din naturile mele, ca să zic așa, și chiar îmi place să fac asta. Și ai avut vreo ezitare legată de investiția asta când ai intrat în program? N-am avut nicio ezitare, deși nu știam la început despre costuri, dar după am spus, mă, momeală mică, pește mic, momeală mare, pește mare. Dacă nu riști, nu prea câștigi în viață. Am spus că banii se fac, am Ai timp să-i exista fac, sunt și tânăr. cum se pare riscul ăsta în concordanță cu tot materialul și toate resursele pe care le-ai obținut de dată ce ai dat startul la lucru la unul cu mine. Uh, E un risc pe care zic eu că mi l-am asumat bine. Acum poate nu e un risc pentru toată lumea, dar na, Dar fiecare știe uite, ce și riscuri își tu asumă priveai și așa ce poate să înainte piardă. chestia asta. De ce ți se pare, sau bine, de ce ți s-a părut un risc în momentul în care ai intrat? Cum ai văzut tu riscul ăsta? Mi s-a părut un risc pentru că eu îmi făceam niște planuri cu niște bani pe care nu i aveam, dar dorința de a face schimbarea și faptul că tu reprezentai programul mi-au dat încredere să merg înainte. Ok? Și care a fost reacția ta când ai văzut toate materialele, tot ce ai primit? M-am simțit atacat de informații. A fost foarte multe informații cu care trebuia să mă familiarizez, nou venită. Dar dacă le iei treptat, ai și persoanele care îți oferă suport și pe Discord, este și rare și tu și ușor, ușor te familiarizezi cu ele. Încotro crezi că se duce direcția asta? Cum ți se pare evoluția asta a AI-ului și ce bani poți să faci din asta?
Din punctul meu de vedere, o să meargă doar înainte. Nu prea cred că o să stagneze, mai ales acum că a început, pentru că mereu tehnologia reprezintă viitorul. Și din moment ce AI este tehnologie, o să reprezinte viitorul în continuare. Și cred că o să aibă foarte mult succes. Ok? Și uite, practic ce diferență a făcut faptul că urmezi un plan și că ai și un mentor și oamenii pe care să întrebi absolut toate problemele. Diferența a fost reprezentată de faptul că există o direcție. Adică nu faci lucrurile haotic, știi că ai un plan de urmat, sunt niște oameni care să te aducă înapoi pe drum dacă te abați de la el și să-ți dea o direcție. Știi unde trebuie să ajungi, știi de unde începi și știi ce checkpoint-uri ai. Ok? Și la tine, în momentul actual, cam pe unde ești în proces? Și unde te vezi peste 6 luni de zile? Sunt încă în perioada de început. Ok? Vreau să le iau pe toate treptat, nu vreau să o sac nicio etapă, dar peste 6 luni eu deja o să sper să fiu. Aș vrea să mă mut și singur, ca să pot să am mai mult timp să nu trebuiască să, spre exemplu, să mă duc la mama. Vedeți, nu face și voi gălăgie, o să am un apel, să am cât mai mulți clienți, să mă dedic cât mai mult, să mă implic cât mai mult în treaba asta, să apară poate masterplan-uri noi pe care să le fructific la maxim. Cum ți-a părut până acum comunitatea? Ai simțit că există conexiuni reale? Ai simțit că te ajută lumea? Da, chiar există conexiuni reale cu persoane pe care poate nici nu le cunoști. Cu rare și cred că am legat o conexiune pentru că mereu m-a ajutat, adică și la ore mai târzii și la ore mai ale dimineții mi-a oferit suport, a fost acolo pentru mine și m-am cunoscut și cu Andrei, un băiat care este relativ aproape de mine, care se ocupă de partea de lansat automatizări, dar eu nici nu știam despre el. Dar cred că am legat și cu el o conexiune destul de frumoasă pe care pe viitor o vom fructifica. Mă bucur sau... Și chiar am rămas surprins când am văzut că ți-ai găsit un fel, zic, care Andrei? Păi stai, Andrei al meu. După aia mi-am dat seama. Foarte tare. Păi Mi se pare. chatbot, content planner botul ne-a unit că mi-a chinuit vreo 3 ore ca să-l configurez pentru mine, că la un moment dat nu mergea și a spus și el, bă, nici eu nu înțeleg de ce nu merge și am stat să le lumea repetate de Ai la cap la rezolvat? coadă. Da, l-am rezolvat, am făcut și câteva teste și atunci, în timp ce Da. gândea, fiind blank space-uri, am mai discutat și ne-am dat seama că Mă suntem bucur. apropiați. Ideea e că toți oamenii cu care lucrez eu și toți colegii mei sunt aici pentru toată lumea. Adică vreau să-mi pun oameni care să fie specializați fiecare pe nișa lui, ca să zic așa. Știi? Andrei să stea pe automatizări, X să stea pe chestia aia și tot așa vreau să împart toate treburile astea. De ce? Pentru că în momentul ăla, dacă ai o persoană care se ocupă doar de așa ceva, poate să ajungă chiar mai bun decât mine. Nu e o mirare faptul că cineva poate să fie mai bun decât mine. Dar eu sunt foarte bun pe exact ceea ce știu să fac, mai exact să fac bani. Înțelegi? Tocmai de asta. Uite, sunt curios, ce crezi tu că ai fi pierdut dacă n-ai fi dat startul la programul ăsta? Informații, foarte multe informații și pierdut. Și poate fi pierdut și trendul, pentru că toate au un anumit timp în viață când se pot face. A fost perioada cu dropshipping, cu cripto, cu toate cele. Dacă aș fi ratat și aș fi amânat, poate trecea pe lângă mine. Și cum te simți și că ești printre primii oameni care profită de asta? Mă simt ca un copil mic, așa, nou născut, care abia a deschis ochii și începe să vadă ce e prin lume și culege toate informațiile ca să crească. Mă bucur să aud. Uite, dacă ar fi să vorbești cu cineva care ar vrea să dea startul la programul ăsta 1-1 cu mine, dar avea dubii, ce îi spune? Probabil ea spune să te urmărească pe tine, să te analizeze de cât timp ești pe online, cu ce te ocupi, ce fel de om ești, ceea ce faci și ce promovezi și după automat cred că ar veni toate de la sine, pentru că tu reprezinți programul, tu ești programul, tu ai făcut programul, dacă tu ești ok, totul trebuie să fie ok. Bun, corectă gândire. Și o întrebare așa cum întreabă mulți. E țeapă? Nu e țeapă. Păi de ce nu e țeapă? Că așa zic oamenii pe Instagram. Poate să fie țeapă dacă vrei să fie țeapă. Dar ce înseamnă asta? Poate să fie țeapă dacă vrei să fie țeapă, în condițiile în care tu poți să intri în program, dar dacă te uzi și nu faci absolut nimic, atunci poți să spui că e o țeapă, dacă n-ai Atunci e muncit. țeapă, da. Corect. Dacă ar fi să-mi spui mie ceva ca și mentor, ce mi-ai spune? Te refer la un sfat sau orice? Ce mi-ai spune dacă ar fi să-mi spui ceva așa, referitor la, nu știu, la colaborarea noastră? Fă cât mai multe master planuri, nu știu. Bun. Oricum sunt destule, Da, sunt 12, dar nu știu, fiecare om e diferit și poate unul simte nevoia să se îndrepte doar spre unul, poate știu. altuia îi place un master plan, Că dar restul nu-i lucrează, place, ar vrea și altceva.
mai sunt pe fir cel puțin 10-15 master plan-uri, stai liniștit. Se Super. lucrează la ele, dar vreau să lansez calitate. Ai văzut când am lansat ceva, a fost calitate. Calitate, nu cantitate. Perfect, ce să zic, mersi frumos, Teo, de apelul ăsta. Rămâne să ne vedem la event în aproximativ o săptămână. Vorbim acolo mai multe.